Dragii mei, a venit momentul, noul Ford Bronco. Nu sunt multe în România. Un exemplar este la Autovision, sau mă rog, la momentul când vedeți voi clipul putem spune că a fost la Autovision pentru că s-a vândut, dar cu câteva zile înainte de livrare am apucat să o filmăm. Bate puțin vântul, sper să nu fie o problemă. Nu mai lungim, noul Ford Bronco. Și nu uitați, dacă aveți nevoie de o mașină pentru un weekend, city break, vacanță sau orice, intrați pe mașinilacheie.ro și puteți închiria mașini 100% online în toată țara. Sau dacă aveți o firmă de rent-a-car, vreți să vă creșteți vânzările și vreți să aveți managementul firmei într-un singur loc, dați-le un mesaj celor de la mașinilacheie.ro, aveți linkul în descriere. Hai, și nu trebuie uitat, Mașini cu Luci Popa începe! Bronco se află la a 6-a generație și probabil că nu ar fi fost atât de popular dacă nu ar fi avut The Juice, adică O.J. Simpson, celebrul basketbalist, cred că era, care și-a omorât nevasta și whatever, și încă pe cineva, amantul ei sau ceva de genul. Ei bine, de când a avut O.J. Simpson Bronco, ei bine, de atunci lumea tot cere un Bronco nou. De 25 de ani nu s-a mai făcut un Bronco nou, iată-l, s-a lansat anul trecut, acesta este un exemplar la Autovision. Intrați că ei aduc tot felul de mașini mișto, Land Cruiser 300, Hilux-uri, Jimny-uri, tot felul de mașini interesante. Sunt un dealer ceva mai atipic, cu mașini speciale. Acum, ce trebuie să știm despre acest Bronco este că avem de a face cu un exemplar în 3 uși, mai rare decât cele în 5 uși, nu că n-ar fi deja destul de rare, cu motorul 2.3 EcoBoost, cutie automată cu 10 trepte, în echiparea Badlands și în culoarea asta Dune Orange. Acum, mașina a avut un preț de 106.000 de euro, s-a vândut, asta este, și este mega dotată. Badlands-ul este o echipare ceva mai orientată pentru off-road. O să intrăm în detalii, sper să am timp și să nu uit tot ce vreau să zic despre mașina asta. Deci, hai să o luăm de la zero. Superbă mașină și chiar dacă pare mică, seamănă cu un Jimny, așa, uite, un Jimny acolo, dar pe lângă Jimny este absolut imensă. Nici nu știu cu ce să încep, hai să începem cu bușonul rezervorului. Avem sistemul Easy Fuel de la Ford, însă avem aici un mic easter egg. Avem alte generații de Ford Bronco, established 1966, adică atunci când a apărut prima generație de Bronco, exact în același an în care s-au născut ambii mei părinți. Hai să continuăm cu farurile. Deci acestea sunt farurile de Bronco, sunt faruri full LED și semnalizările sunt tot cu LED. Acestea sunt, cred că, singurele faruri pe care le poți pune pe Bronco, însă după cum o să vedem, mașina are o grămadă de porturi auxiliare prin care poți să pui lumini. Se știe că off-roaderii sunt pasionați de lumini și vor lumini pe grilă, vor lumini sus și mașina vine preechipată cu așa ceva. Dar hai să continuăm cu luminile, pentru că semnalizările se află aici pe lateral. Și atunci o să mă întrebați ce sunt astea. Vă spun imediat, dar hai să trecem la luminile spate. Avem totul full LED, stopuri full LED, semnalizări full LED, al treilea stop de frână acolo. Ei bine, aici lângă lumini avem buton pentru lumina din stânga și lumina din dreapta de la oglindă, da? Ei bine, dacă ne uităm atent, observăm că aceste lumini se aprind. Ei bine, astea poți să le folosești fie în mers, dar ele sunt făcute să lumineze împrejurimile lui Bronco atunci când te afli în off-road, în pădure, în întuneric, oriunde. Deci, luminile acestea luminează în jurul mașinii și sunt independente de semnalizări. Dacă vedeți un Bronco și vi se pare că nu semnalizează, ei bine, semnalizează de aici. Și dacă tot suntem la capitolul lumini, avem și luminile de ceață. Deci acestea sunt toate controalele cu privire la lumini. Și da, frâna de parcare este aici, chiar dacă mașina nu asta. Dar poți să-ți iei Bronco cu cutie manuală și ai frână de parcare tot electrică, tot aici. Și dacă tot o luăm în ordine aleatorie, observăm că dacă vrei să deschizi capota, tragi de acest mâner și avem aici o emblemă de Bronco. Aceeași emblemă pe care o găsești și pe volan la tempomat. Bronco. Și o să mai vedem la interior că mai există și alte butonașe de Bronco. Și acum hai să vorbim un pic despre grilă. Deci grila este din plastic și în funcție de echipare și în funcție de preferințele clientului poți avea diverse modele de grilă. Asta cred că este cea mai populară dintre toate. Scrie Bronco în față, camera frontală este acolo și ea se poate da jos. De fapt, orice se poate da jos la mașina asta. Grila, aripile evazate, aripile normale. Aici avem tot felul de elemente, dacă vrei un unghi de atac ceva mai bun.
Ei bine, toate folosesc în principiu cam același tip de șurub, care este, acesta se numește Bronco Screw și scrie pe el Bronco. Pe toate scrie Bronco. Multă lume se întreabă ce sunt chestiile astea. Ei bine, dacă ați văzut pe unele offroadere, de aici se agață niște sârme care se duc aici până în plafon. Ei bine, sârmele astea te apără de crengi, copaci și alte lucruri pe care le-ai putea întâmpina în off-road ca să nu-ți spargă parbrizul sau să nu-ți gârie capota, chestii de genul. Și avem aceleași șurubele de Bronco și Max Load 150 pounds, care înseamnă undeva la 70 de kg, 68 de kg. Deci asta înseamnă că dacă tu pui o sârmă din aceea și scade un copac de 69 de kg, atunci sparge parbrizul. Dacă e unul de 67 de kg, atunci nu sparge parbrizul. Ok, și mai trebuie menționat că ăsta este un Badlands care vine cu Sasquatch Pack, adică are jantele de 17 cu anvelopele de 35, are diferențiale electronic blocabile, are amortizoare Bilstein și are aripile astea ceva mai evazate. Și mașina vine cu suspensie față independentă și o să povestim mai târziu de ce au ales cei de la Ford suspensia față independentă, deși pe spate are punte rigidă. Rămânem aici în față și arătăm bara față pe care am mai arătat-o un pic mai devreme. Ea este din metal și de aici poți atașa un troliu, poți atașa și alte lucruri interesante, lumini și alte lucruri care sunt utile în off-road. Nu știu câtă lume va merge în off-road, cel puțin în România, cu Bronco, dar în America deja au apărut Bronco-urile modificate 100%. Și totodată mașina are radar în față, un radar care nu-ți va fi foarte util în off-road. Uite un detaliu pe care nu știe probabil multă lume. Ok, mașina are keyless, o să vedem cheia la interior. Ăsta este mânerul. Pe dreapta e la fel, dar aici în spate mânerul este aceeași componentă, doar că nu mai are gaura de cheie. E un mâner de dreapta pus aici în spate și când vrei să deschizi, nu știu dacă se zic haion, când vrei să deschizi ușița asta, ai același mâner cu cele din față. Ok, repede repejor despre roți. Deci avem așa, anvelope de 35 de inch, că în standard vine cu 33 Badlands-ul, dacă nu mă înșel. Avem jante pe 17 cu 6 prezoane și sunt beadlock style, nu sunt chiar beadlock, adică nu au șuruburile alea ca să prindă cauciucul să nu se dejanteze roata atunci când merge în off-road. Doar arată ca unele, ele nu sunt așa. Iar anvelopele sunt Goodyear Territory MT 315 pe 70 pe 17, niște jante și niște anvelope imense. Nu știu cât de multă lume știe, dar mașina asta este și decapotabilă. Practic poți să-i dai plafonul jos cu tot cu lunetă, cu tot cu geamurile laterale și să rămână un Jeepan, dacă se poate spune așa, că asta e mașina rivală cu Jeep Wrangler, decapotabil. Mașina are o bară transversală, o să o arătăm la interior și o să vă mai arăt ceva la bara aia transversală când ajungem. Dar mașina se poate decapota cu totul. Ei, dacă îți alegi barele longitudinale, atunci totul se scoate foarte, foarte greu. Deci cel mai simplu, dacă vreți să o decapotați des, cel mai simplu este să nu folosiți barele longitudinale. O să vorbim acum despre uși și despre geamuri, dar înainte de toate vreau să vedem dacă are protecție la geamuri. Are și o să vă spun de ce este important un pic mai târziu. La o mașină normală ai o ușă cu rame. La SUV-urile cupe, la cupeurile cu 4 uși, la cupeuri nu ai rame la geamuri. Dar chederul se află în plafon. Ei bine, la mașina asta plafonul este detașabil și toată ușa este detașabilă. Și de asta eram curios să văd dacă avem protecție la geamuri. În clipa în care vrei să deschizi ușa, trebuie să o deschizi încet, pentru că altfel risci să strici geamul. În momentul în care o închizi, nu mai ai problema asta. Dar în momentul în care o deschizi, trebuie să o deschizi relativ încet. Dacă o deschizi tare, atunci este posibil ca geamul să dea închideri și să tremure toată sticla și nu știu cât va rezista acest lucru. Deci ușa se deschide încet la Bronco. Ok, continuăm cu ușa. Ăsta este singurul buzunar pe care l-ai în ușă. Materialele sunt ceva mai rigide, aici mai moale, aici mai moale, aici ai în culoarea caroseriei și peste tot mai ai elemente în culoarea caroseriei, cum ar fi pe acest mâner unde scrie și Bronco. Dar hai să revenim la ușă. Avem doar butoanele de încuiere și descuiere pe ușă, pentru că nu avem butoanele pentru geamuri. Geamurile sunt aici, la fel și oglinzile. Nu sunt pe ușă, sunt pe consola centrală, pentru că dacă tu scoți ușa, ei bine, nu mai ai butoanele de geamuri. Nu știu de ce ți-ar folosi acestea atunci când ai ușa scoasă, dar ai nevoie de oglinzi, pentru că oglinzile nu se scot. Și o să vorbim imediat și despre oglinzi. Dar înainte de toate, ca să demontezi ușa e foarte simplu. Deconectezi aici
toate circuitele pentru geamuri, încuiere, descuiere și așa mai departe și după aia ușa se dă jos. Iar aici avem o inscripție cu lift, de aici se ține ușa. Vedeți? Are un loc prin care ridici ușa. Ușa cântărește 23 de kilograme și spre deosebire de Jeep Wrangler, ușa încape în spate în portbagaj și primești și niște plăsuțe speciale în care poți să depozitezi ușa. Evident, ușa se depozitează cu geamul coborât. Spre deosebire de Jeepul Wrangler, nu poți scoate oglinzile. De ce s-a ales acest lucru? Din două motive. 1. Avem blind spot monitorul și ar fi fost prea complicat să îl dezactiveze sau ar fi trebuit să nu pună blind spot monitor. Și al doilea este pentru că în off-road unii oameni vor să aibă oglinzi, să vadă. Cei de la Jeep consideră că nu ai nevoie de oglinzi în off-road, însă Ford s-a gândit că oamenii vor merge cu Bronco-ul și în trafic. Astfel, au păstrat blind spot monitorul și au păstrat oglinzile fixe. Și ce vreau eu să arăt acum este faptul că ușa se deschide atât de mult, însă suficient de mult sau suficient de puțin cât să nu atingă oglinda. Oglinda este aici. Dacă totuși vrei să dai oglinda jos, evident ai aici celebrele șuruburi cu Bronco și mai ai aici accessory ready, dacă vrei să mai pui și alte accesorii. Deci au gândit-o bine cei de la Ford. O să trecem și la ce face mașina asta de specială în off-road un pic mai târziu, însă trebuie spus că și pragurile se pot scoate, dar pragurile sunt făcute să fie oarecum consumabile. Ei bine, aceste praguri susțin toată greutatea mașinii în off-road. Evident, ele se pot zgâria, se pot îndoi, dar sunt făcute să fie schimbate, la fel ca multe alte componente de pe Bronco. Deci, pragurile le poți numi consumabile. Și am uitat să vă zic și de faptul că mașina asta are un scut heavy duty din metal. Nu toate Broncurile vin cu așa ceva, dar dacă ai nevoie în off-road, ia uite aici. Ce scut avem, tati! Ajungem în spate și arătăm și ștergătorul și faptul că are o degivrare specială, nu știu cât de bine se vede, și pentru ștergător. Ei bine, toată componenta asta se scoate, inclusiv pălătorul, și trebuie de conectată conexiunea între mașină și ștergător, spălător și așa mai departe. Da, și dacă Mustangul galopează, Bronco-ul sare. Nu știu exact cum se numește mișcarea în română, dar acesta este logo-ul de Bronco. Cam așa arată mașina de jos, o singură țeavă de eșapament. O să vorbim și despre suspensie un pic mai târziu, dar poți conecta cârlic de remorcare, ai și priză, tot ce vrei acolo. Acum, se vede că bara a fost decupată ca să încapă roata de rezervă. Nu știu dacă la toate Bronco-urile e așa sau doar la cele care au roțile astea imense. Acum, ce trebuie spus? Roata de rezervă e prinsă în 3 prezoane și aceste 3 prezoane au și protecție ca să nu-ți fure doar roata de rezervă, așa cum au și celelalte, dar se vede cum camera de marșarier este pusă pe acest suport, astfel încât tu când dai cu spatele să nu lovești roata de rezervă. La G-Class, spre exemplu, poți lovi roata de rezervă pentru că nu ți-o ia în considerare. Ei bine, la Bronco ai camera de marșarier, este cel mai în spate punct al mașinii. Deci vei ști sigur că acolo unde te oprești nu vei lovi roata de rezervă. Ok, și acum hai să vedem cum se deschide haionul. Nu știu dacă îl pot numi haion, însă se deschide ca o ușă de frigider și poate sta în mai multe poziții, dar văd că mașina vrea să o pună la 90 de grade. De ce vrea să o pună la 90 de grade? Asta pentru că se ridică și luneta și dacă nu ai ușa deschisă la 90 de grade, nu poți deschide luneta. Însă ușa se deschide la 150 de grade. Deci cam așa arată mașina cu ușa deschisă. Deci 150 de grade ca să poți avea suficient loc, suficient spațiu, cum vrei, suficientă deschidere să băgați în portbagaj aceste lucruri. Cei drept, la Bronco în 3 uși nu ai foarte mult spațiu pentru portbagaj. Însă, ce este aici, dacă dai acest element, accessory ready. Aici mai poți monta alte accesorii electronice dacă vrei să le montezi pe mașină. Aici se montează în spate. Deci cam acesta este portbagajul și aici găsim câteva chestii mișto. Aici un fel de trusă de scule sau de ceva că e grea cu Bronco, accesorii Ford și Lincoln, anti-theft wheels dacă vrei prezoane antifurt. Aici ai o cărticică. Ce mă fascinează pe mine este că deși mașina e făcută în America, da, fabricată por Ford, și multe elemente sunt fabricate în Mexic, dar din câte știu mașina este asamblată în America, probabil este fabricată în
Mexic și asamblată în Statele Unite ale Americii. De asta mă șochează, că totul e făcut în Mexic. Acum, aici avem husele pentru uși. Se vede aici frumos și îți arată exact ce trebuie să bagi aici. Ușile fără geamuri. Și observăm și bara transversală în caz de răsturnare pentru Bronco atunci când mașina este decapotată. La Jeep-ul Wrangler se află în mijloc, pe când la Bronco ai senzația de decapotabilă ceva mai accentuată. Mai găsit un detaliu interesant aici, avem o priză de 12V, nu avem priză de 230 aici, sau mă rog, de 110 dacă e de America, deși mașina are vitezometru în kilometri, deci probabil a fost gândită pentru o piață. Probabil că asta e făcută pentru Mexic, care au kilometri pe oră, n-au mile, și a fost adusă din Mexic, probabil, cine știe. Așa, și avem aici micuțul Bronco, încă o dată emblema de Bronco. Nu știu dacă știți, dar Bronco poate fi cumpărat și cu soft top. Deci cine are nevoie de un Bronco decapotabil și nu vrea să-și bată capul cu acest hard top, Bronco-urile pot fi comandate și cu soft top. Ce tare! Așa mi l-aș lua eu. Bronco cu soft top, în 2 uși. Tot jucându-mă pe aici și dând preșul la o parte, am observat că pe punctele de ancorare avem un lasou. Pentru că se știe că dacă vrei să prinzi un cal, tragi cu lasou după el. Așa ancorezi și lucrurile pe aici. Foarte tare. Și dacă știți Megabox-ul de la Ford Puma, o cutiuță pe care o poți umple cu diverse lucruri, o poți spăla pentru că are un dop. Ia fiți atenți aici, gură de scurgere. Și la Bronco avem gură de scurgere în mai toată mașina. Ce scrie pe ea? Open, close, nu știu ce. Îți spune cum să o deschizi și cum să o închizi. Deci, practic, dacă murdărești mașina, o speli cu furtunul, deschizi aici gura de scurgere și apa va curge cu tot cu murdărie, cu tot cu mizerie, cu tot ce vreți. Și avem mai multe astfel de guri de scurgere. Una în stânga, una în dreapta și cred că sunt și în spate. O să mă uit imediat. Am ajuns și la interior. Iată o privire de ansamblu cu interiorul noului Bronco. Timpul să intrăm în detalii. Hai să începem cu volanul. Volanașul, care este rotund, este micuț, îl simți, se simte pielea de Ford pe el. Deci dacă ați mai condus alte Forduri, sigur o să recunoașteți. Avem emblema de Bronco, nu avem nicio emblemă de Ford. Singura emblemă de Ford, ovalul albastru, l-am găsit în spate stânga. Butonașele cu tempomat unde avem inscripția de Bronco, cam atât, în rest nu este nimic special. Volanul se ajustează manual, scaunele se ajustează manual, dar butoanele sunt cauciucate, în sensul că le poți apăsa și cu mânuși. Și mai sunt și alte butoane cauciucate în interior, le arătăm în momentul în care ajungem la ele. Dar hai să trecem un pic la scaune. Scaunele sunt niște scaune de Ford normale, seamănă într-o oarecare măsură, doar că sunt un pic mai bune, dacă e să mă întrebați pe mine, decât scaunele de Ford Mustang Mach-E. Un pic mai bune, reglabile, noroc că nu ai rotiță, ai rotiță doar pentru suportul lombar. Niște scaune ok, decente. Mult mai bune decât cele pe care le găsiți pe Wrangler sau pe Gladiator. Și confirmarea că mașina este făcută în America e designed and engineered in Dearborn, Michigan, USA, built at Michigan Assembly Plant. Deci, Assembly Plant. Doar se asamblează aparent, că multe chestii sunt făcute în Mexic. Și dacă ai versiunea cu transmisie automată, ai aici un Bronco pe schimbător, plus și minus pentru schimbare de trepte, că nu avem padele. Și aici avem drapelul Statelor Unite ale Americii. Dacă americanii nu sunt patrioți, atunci nu știu cine mai e patriot. Nu știu dacă vă puteți da seama cât de înaltă e mașina asta, pentru că nu ai praguri cum ai la anumite SUV-uri să te urci în mașină. Eu, care sunt mic, trebuie să mă țin de bara asta. Nu mai am altă bară de care să mă țin. Trebuie să fac așa, pentru că altfel nu am cum să mă urc în mașină fără să o murdăresc. Dar după ce apuc să mă urc în mașină, iată cheile. Cheie de Ford american. Fordul GT are ceva similar și am mai condus eu ceva de curând. Da, Ranger Raptor are ceva similar și pe cheie scrie Bronco. Și de aici apeși și scoți cheia fizică. Cu cheia fizică poți încuia torpedoul, dar mai poți încuia și cotiera. Asta este cotiera care se încuie cu cheia, dacă vrei să pui diverse obiecte. Mai ai și o tăviță, chestia asta se scoate și o priză USB, o priză de 12V, pardon. Cotiera nu este foarte mare, dar nici nu are nevoie să fie foarte mare. Din câte am văzut, Bronco-urile cu cutie manuală au schimbătorul în altă parte, ceea ce înseamnă că selectorul modurilor de rulare
Hai să le arătăm acum. Deci, GOAT. Goes over all types of terrain. Era gotot. Dar nu au putut să pună, așa că au pus GOAT. Goes over all terrain. Modes. Și aici avem modurile de rulare, o să le arătăm un pic mai târziu, dar avem și 2 high, 4 high, 4 for auto și for low. Însă aici mai avem un Bronco și cu un tempomat. Acesta este tempomatul pentru off-road, care merge până la viteze de 5 km pe oră și care merge până la 5 km pe oră cu spatele. Deci poți să mergi cu tempomatul cu Bronco cu spatele. Selectorul este montat în față la cutiile manuale și wireless charging-ul e montat undeva pe aici. Bara rămâne la fel și suporturile de pahare cred că sunt și ele mișcate puțin prin cabină. Automată, convertizor, 10 trepte, cutie de Ford sau poți pe 2.3 EcoBoost, că pe 2.6 V6 EcoBoost nu poți să pui și o transmisie manuală cu 7 trepte, care nu este neapărat o transmisie manuală cu 7 trepte, este una cu 6 trepte marș arier și crawler gear, adică viteză din aia foarte mică pentru off-road, similar cu ce are Dacia Duster, doar că mult mai demultiplicată. Are un raport de 94,75. Asta înseamnă că la fiecare rotație de roată arborele cotit se mișcă de 94,7 ori, ceea ce înseamnă că poți merge cu 1 km pe oră sau mai puțin de 1 km pe oră cu ambreiajul decuplat, fără să o ambrezi, fără să nimic, pentru off-road și pentru precizie. Bun, și hai să vedem cum se decuplează sau cum se decapotează mașina. Deci tragi de 1, 2, 3, 4, după aia desfaci aici și după aia poți să le scoți. Dar dacă ai barele longitudinale, mai greu. Și rămâi cu acest cadru pe care voiam să-l arăt, pentru că are airbag-uri cortină. La Jeep Wrangler nu poți avea airbag-uri cortină, din acest motiv Wrangler-ul are un scor la Euro NCAP destul de nasol. E bine, la Bronco ai airbag-uri cortină, ia uite-le aici. Și dacă tot suntem în zona asta de sus, hai să arătăm parasolarul cu oglindă frumos și cu 3 programări pentru ușă de garaj. Iar aici sunt toate butoanele pentru comenzile auxiliare, lumini și ce alte comenzi auxiliare mai vrei. Și nu știu dacă se vede pe exterior, dar mai ai aici niște puncte tot așa de conectare pentru lumini sau alte dispozitive. Care or fi acelea, nu știu, dar e bine că le ai. Și nu știu dacă se vede, dar spațiul pentru cap este absolut imens. La Bronco sunt sigur că și Mihai Popescu ar avea loc în ea și nu s-ar plânge. Bine, el se plânge de orice, dar are loc. O dotare pe care o mai are mașina asta și nu cred că am zis-o până acum este One Pedal Mode. Exact ca la electrice, ai One Pedal Mode, iei piciorul de pe accelerație, dar nu intră frânarea regenerativă, intră frânele normale și mașina se oprește ușor și ajunge la stop și se conectează auto hold-ul. Dar mașina nu pare să aibă buton de auto hold. Deci aparent are auto hold, dar nu are buton de auto hold. Ce avem pe bord? Pe bord avem așa: boxele B&O care sunt gama mai ieftină de la Bang & Olufsen, nu sunt Bang & Olufsen, evident. Și aici avem priza sau prizele USB-A și USB-C pentru diversele accesorii. Ce accesorii vă întrebați? Scrie aici: Accessory Ready, adică acesta este un suport pentru GoPro sau alte camere video, dacă vrei să înregistrezi ce faci în off-road sau să filmezi, de exemplu, proba de condus la un anumit test drive. Ei bine, aici se montează accesoriu, pac, și se alimentează de la asta. Apoi, avem aici niște butoane cauciucate, foarte mișto, pe care le poți activa în off-road cu mânuși și să nu le murdărești, să nu le strici. Și avem așa: deconectarea barei stabilizatoare față. La Wrangler trebuie să fii pe un teren plat și se deconectează bara stabilizatoare manual. Aici poți să fii cu mașina cu punțile încrucișate, punți Dana amândouă, față-spate, și să deconectezi bara stabilizatoare. Ce înseamnă acest lucru? Se deconectează hidraulic și ai cu 17% mai multă articulație decât ai la Jeep-ul Wrangler, în ciuda faptului că ai suspensie independentă. Bine, nu în ciuda faptului, chiar datorită faptului că ai suspensie independentă pe față, double wishbone pe față. Urmează diferențialul electronic față, diferențialul electronic spate. Poți bloca diferențialul electronic față, independent de cel spate. La G-Wagon, la Wrangler, spre exemplu, și la G-Class trebuie central, spate, față. Ei bine, aici este față, independent de spate. Deci îl poți bloca independent de spate. După aceea ai Trail Turn Assist. Ce înseamnă acest lucru? Folosește torque vectoring-ul și atunci când ai
volanul cuplat la maxim, blochează roata interioară, astfel încât tu să poți să întorci mașina pe loc, ca și când ai avea o roată înfrânată. ESP off și avarii. În rest, materialele sunt făcute să fie durabile, nu sunt materiale moi, sunt materiale rezistente, robuste, să zicem. Comenzile climatizării au acest surround de cauciuc și clima în mare parte este aceeași climă de pe Ford, butoanele de pe alte Forduri. Avem butoane pentru media, senzor de parcare și camere pe care o să le arătăm cât de curând. Și cam așa arată tabloul de bord la Fordul Bronco. 130 de km a parcurs mașina, vitezometru până la 180, viteza încă o dată și durația, presiunea și alte chestii de off-road în mașină. Turbo boost, temperatura uleiului, temperatura transmisiei, voltajul la baterie, diferențialele, pitch and roll, adică ruliul și tangajul, sau mă rog, înclinația mașinii, power distribution, tire pressure, gauges și așa mai departe. Și dacă vrei să intri în alte meniuri, da, apeși o dată pe back și te duci la off-road, navigation, phone, my view, settings și așa mai departe. Este un sistem de Ford normal, ai un mic Bronco acolo, să știi ce mașină conduci, să nu cumva să uiți. Și sistemul de infotainment este un Sync 4, există un ecran mic și un ecran mare, ăsta e ecranul mare de 12 inch. Cine are Ford știe să umble pe el, nu o să vedem prea multe, nu o să arătăm prea multe chestii, dar mai e aici 30 minutes max idle, adică dacă mașina țara la întâi jumătate de oră se oprește singură. My Key, lumini ambientale, aici avem features, driver assistance, zone lighting, towing, owner's manual și de aici mai avem niște meniuri, tot așa cu off-road status, fuel economy, trips, phone navigation, etc. Apple CarPlay, Android Auto și sistem audio de la B&O. Bun, am ajuns și în spate la Bronco și ai aici ce chestii poți să pui. 7 pounds, attach mole straps, dacă vrei să atașezi chestii. Avem celebrele șuruburi Bronco și aici, dacă vreți să vedeți cât spațiu am, cam atâta ai cu scaunul dat la maximum în spate. Aici scrie no step, deci nu călcați aici. Priză de 110 că e de America și aici avem încă o dată USB-A-uri, USB-C-uri, un USB-A, un USB-C. Ăsta este un preș aftermarket. Sub acest preș se află gurile de scurgere, le-am văzut eu mai devreme, deci ai guri de scurgere și în spate. Ai suport de pahar în stânga, suport de pahar în dreapta, două scaune individuale, o lumină acolo, la Broncoul lung ai o banchetă în spate și dacă vrei să rabatezi bancheta, tragi de asta, cade tetiera și atunci poți să tragi de scaun și așa mai departe. Mai ai suporți pentru diverse chestii și se vede toată structura mașinii, inclusiv bara asta transversală. Deci asta te protejează în caz de impact și are și airbag, Doamne ajută. Și am uitat să spun că în sistemul de infotainment poți downloada de pe telefon până la 100 de hărți off-road deja făcute de către Ford prin aplicația MyFord. Le poți downloada și te poți merge pe ele. Sunt niște hărți topografice de off-road foarte tare și tu le ai pe navigație și îți spune unde ești și pe unde poți să te duci. Avem și camerele 360 de grade cu un Bronco scurt, niște camere de Ford normale, nimic special. Nu avem ce să vă mai arătăm mai mult, astea sunt camerele de pe Bronco. Acolo în spate mai avem și boxe și dacă dorești pe versiunea cu 5 locuri, versiunea lungă, e bine, atunci mai ai un desfăcător de sticle, pentru că americanii sunt cu grătare, cu bere, cu Corona, cu chestii și atunci ai un desfăcător direct în mașină. Cam așa arată un Ford Bronco destul de full. Mai poți să-ți iei Wild Track și la Goat Mode ai 8, nu ai 7. Ai Eco, Rock Crawl, Sport, whatever. Ai mai Mud, pe unele ai Baja, pe Raptor ai Baja, dar cred că și pe Wild Track le ai pe toate, deci ai și Baja. Ideea este că asta este un Bronco foarte, foarte aproape de maximul pe care ți l-ai putea dori. Eu l-aș fi luat cu manuală, dar evident lumea preferă transmisia automată. Și deși mie îmi place culoarea asta și pe Bronco poți să-ți cumperi multe culori, există posibilitatea să iei un gri care se numește Area 51. Ok, hai să vă arătăm și modurile de rulare. Deci avem așa: Normal, Eco, Slippery, Mud Ruts, Sand, Baja, Rock Crawl și nu mă lasă până nu trec în 4 Low.
Dar mă duc în partea asta. Și cam astea sunt cele 7 moduri. Aoleu, și eu trece pe too high în timp ce mașina stă cu contactul pus foarte tare. Da, nu, hai să o trecem pe normal. Deci asta e normal, o lăsăm pe normal, foarte tare. Deci când ești cu contactul pus, mașina schimbă modurile, credeam că doar ți le arată, dar și schimbă. Am văzut cum a trecut-o din 4 low sau din 4 auto în 2 high. Știu că poate n-am menționat până acum, dar Bronco este caroserie pe șasiu separat. Este off-roader pe stil vechi. Cele mai mari jante pe care poți să le iei, 18 inch, asta are 17. Cauciucurile sunt imense, dar modelul ăsta care are Sad Squatch Pack, de are amortizoarele Bilstein și are diferențiale blocabile și așa mai departe, este unul dintre cele care sunt făcute pentru off-road. Acum, de ce a ales Ford să folosească suspensie independentă pe față, double wishbone și nu punte rigidă? Păi, pentru că ai mult mai puțină masă neamortizată. Cu cât poți să ai mai multă masă amortizată, e bine, cu atât mașina devine un pic mai stabilă și ușor de controlat. Și e bună pentru off-road de viteză mare, cum ar fi modul Baja sau Raptorul. Raptorul are nevoie de o astfel de suspensie și suspensia independentă pe față le-a permis celor de la Ford să pună direcție cu pinion și cremalieră, nu cu bilere circulante cum este la Jeep Wrangler, ceea ce înseamnă că pe șosea și în off-road-ul de viteză mare ai mai mult feeling în direcție și mașina asta va fi condusă mai mult pe șosea, nu va fi în off-road-ul dur. Ei bine, dar dacă mergi în off-road la viteză mare, în modul Baja să zicem, în momentul în care tu dai peste o piatră sau dai într-o groapă, suspensia independentă cu articulație mare te ajută să nu îți transmită vibrații prin caroserie și mașina să nu se destabilizeze. Chiar dacă e făcută și pentru off-road de viteză mică și se descurcă demențial, e făcut și pentru off-road de viteză mare. Jeepul Wrangler este una dintre cele mai instabile mașini cu cea mai inexactă direcție pe care o poți găsi pe piața la ora actuală. E bine, Ford a învățat din greșelile celor de la Jeep și a făcut nouă Bronco. Și cam acesta este motorul pus foarte sus. Este 2.3 EcoBoost, 4 cilindri, mai poți avea 2.7 V6 EcoBoost care a avut niște probleme și a mai fost 3.0 sau este 3.0 V6 EcoBoost pe Raptor cu vreo 450 de cai putere, aia mașină. Ei bine, acesta este singurul motor pe care poți să-l iei pe Bronco cu transmisie manuală. Eu pe ăsta l-aș vrea dacă ar fi să mi-l iau cu transmisie manuală și crawler gear-ul. Motorul este amplasat longitudinal, injecție directă, e făcut la Cleveland Engine Plant, nu e făcut la Valencia, unde se fac cele pentru Europa. Și cam ăsta este 304 cai putere, 300 bhp și 420 Nm, cutie automată cu 10 trepte, convertizor făcută de Ford, cea manuală e făcută de Getrag și mașina în modul 2 high este tracțiune spate. Vă dați seama, un Bronco cu tracțiune spate pe o dună de nisip sau pe, nu știu, în parcare la Kaufland iarna, ce distracție ar fi. Ei bine, cam ăsta este. Avem antifonare la capotă, avem băți, nu avem amortizoare. Vă dați seama, dacă ar fi avut amortizoare, s-ar fi deschis și mai mult. Deci, motorul lui Ford Bronco, motorul de bază, cel mai bun, dacă e să mă întrebați pe mine, dacă nu vă luați Raptor, și oricum e mult mai fiabil decât 2.7, deci explodează alea de 2.7 într-o veselie. Și singurul disponibil cu transmisie manuală. Cred că cei de la Ford au intenționat să facă mașina asta în principal cu acest motor, cu transmisia asta manuală. Și uitați-vă unde este rezervorul pentru lichidul de parbrize, pus în aripă. Dacă tu dai aripa jos, se dă foarte ușor, poți să pui alta și rămâi cu ăla expus. La BMW-uri mai e acolo și la alte mașini, doar că nu se dă aripa la fel de ușor jos cum se dă și aici. Deci cam asta este. Good old EcoBoost. Motor pus pe Focus RS, motor pus pe Ford Mustang, evident și pe alte modele, dar astea sunt cele mai cunoscute la noi în țară, inclusiv pe noul ST. Focus ST. Hai, dacă tot suntem la final, hai să o și pornim să vedem cum pornește. Hood ajar, adică deschis. Am mai văzut chestia asta și la alte Forduri sau la alte mașini. Zicea, în loc de bonnet open, zicea hood ajar. Hood ajar, adică hood ahar, cred că zicea, adică deschis.
în spaniolă. Nu înțeleg de ce zice ahar și nu zice... Probabil pentru că e făcut pentru piața din Mexic. Nu pot, pentru că are vitezometru în kilometri pe oră. Nu pot să confirm acest lucru, dar asta este bănuiala mea. Să vedem. Se aude ca un Mustang. Ok, și cam acesta a fost Fordul Bronco. Vă mulțumesc pentru atenție, mulțumim celor de la AutoVision. Nu uitați de mașinilachie.ro. Ne vedem în comentarii, like, share, subscribe. Fără voi canalul ăsta nu ar fi posibil. Vă mulțumesc, eu am fost Luci Popa, Mașini cu Luci Popa se încheie.